abia așa trebuie să mănânci, uite, mai sunt mai mari. Atât. Ai fost la școală? Ai fost la grădiniță? Au! Ai fost la grădiniță? Ai fost la grădiniță? Da. Bravo. Și ce ai făcut la grădiniță? Da. Ce ai făcut la grădiniță? Te-ai jucat. Te-ai jucat? Este suficient de mică aia, gata, nu mai tăia. Hai, ia Atât-o. te-ai jucat? Tu te-ai jucat cu copiii? Da. Ce te-ai jucat cu copiii? Cu Andrei. Cu te-ai jucat cu Andrei, da? Andrei este prietenul tău, lasă pe asta. Așa. Atât. Andrei este prietenul tău? Da. Da. Și? Cu ce vă jucați? Cu ce vă jucați? Cu doamna Tincuța. Cu doamna Ticuța? Da. Am înțeles. Doamna Ticuța? Cine e doamna Ticuța? Am terminat? Da, că te mănânci. Dă-i o bucățică bună. O bucățică. Bravo! Ia, din asta de aici vreau să mi alegi culorile roșii. Separă culorile roșu. Care e roșu? Bun. Pune așa. Odată. Ce mai este roșu? Ce formă are? Ce formă are? Te sec. Bun. Și altă culoare roșie. Și atât. Are roșie. Care este celălalt? De pătrat. Pătrat. Bun. Bravo. Și altă culoare roșie? De unghi. Bravo. Pune separat. Bravo. Acum alegem culoarea albastră. Albastră. Te sec. Pune-l peste cerc. Unde-i cercul? Pune-l peste cerc. Deasupra cercului. Unde-i cercul roșu? Îl pui deasupra cercului roșu. Deasupra cercului roșu. Unde-i cercul roșu? Unde-i cercul roșu? Unde-i cercul roșu? Pune-l deasupra. Unde-i cercul? Unde-i cercul? Cercul roșu. Cercul roșu. Unde-i cercul roșu? Este. Unde este? Ia arată-mi. Unde-i cercul roșu? Unde-i cercul roșu, Alexandru? Deci aici ai cerc, pătrat, triunghi. Roșu, da? Bravo. Bun. Acum, mai alege unde mai este culoarea albastră. Culoarea albastră. Culoarea Albastră. albastră. Hai. Culoarea albastră, unde mai e? Celălalt. Pătrat. Îl pune peste pătrat. Bun. Negru. Știai? Da. Păi și de ce nu mi-ai spus? Bun, așa. Hai să le punem una peste alta, așa. Deasupra, așa. Căbuța. E ce de lăbuța normal? Da. Șezi? Zi șezi. Sim. Șezi. Șezi. Sed. Și de lăbuța? De lăbuța? Hai, dă-l. Căbuța. Bravo. Căbuța. Căbuța. Și acum dă-i din palmă. Din palmă. Bravo! Dar dă-i drumul la lăbuță. Hai, dă-i drumul la lăbuță. Dă-i drumul la lăbuță. Dă-i drumul. Hai, șezi. Sed. De lăbuța. Sed. Bravo. Și tu. Căbuța. Bravo. Dă-i din palmă. Da. Bravo! Bravo! Dar în momentul când îi ceri lăbuța, îi și dai drumul, da? Uite, ia. Mai iau o bucată de mâncare. Și dacă nu stăm cu fața... Avem o coadă. Are coadă, sigur. Și ce mai avem mai? Și o pișoare. Și picioare? Câte picioare are? Avem pișoare. Câte picioare are Moana? Uite. Câte picioare Avem. Avem. Avem cotonul. Avem, da, avem zgardă. Dar ea spune, câte picioare are Moana? Hai să numărăm picioarele de Moana. Una, două, trei, patru. Câte picioare are? Patru. Bravo!
arunca mingea. Hai. Pe uran. Află. Bravo. Pe uran. Bravo. Am zis pe uran. Hai. Ia, spune șez. Zici șez. Ia, șez.